omul s-a pierdut în viață și s-a atașat. Dar Domnul e în toate, nu este separat. Și noi nu suntem indivizi izolați. Suntem noi. Noi suntem El. Când omul s-a atașat de materie, a devenit eu și s-a îndepărtat de divin. A crezut că este autonom și a devenit dual. Și s-a atașat de plăceri, de viață și a devenit eu. Când iubim? Numai când cedăm binele nostru, acceptăm, dăruim, iubim, că atunci nu împărțim întregul în bine și rău. Nu-L tem pe Dumnezeu pe felii. Aceasta este căderea din rai, împărțirea. Așa apare boala. Când spunem că ceva din lume este absolut, apare ego-ul și adversarul, care poate fi orice necaz sau boală. Suntem în iubire numai când cedăm binele nostru și nu vrem să avem dreptate. Când nu iubim și nu acceptăm, nu cedăm, noi ne separăm de Dumnezeu și pierdem legătura cu El. Când te împotrivești la ce vine din față, accepți totul indiferent cum este. Aceasta este dragostea. A fi în divin înseamnă a nu te opune și a te lăsa pe tine în toate, să fii moale și vulnerabil ca și apa. Să iei forma a ceea ce este și să nu te împotrivești la nimic. Dar când lupți pentru ego, pentru interesul propriu, atunci pui lumea, materia și corpul tău pe primul plan. Și ai căzut. A fi în iubire înseamnă a nu te opune, a nu contra, a nu interveni cu ego-ul, a lăsa viața în pace. A sta în liniște, a pune pacea mai presus decât dreptatea. A nu vrea să ai dreptate. Acesta este Dumnezeu pus în comportament. Este acceptarea ta. Dar când îl pui la distanță, tu nu îl asumi și nu îl simți. Când ești iubire, ești una cu El. De ce să te chinuiești, nu știu, când poți să fii iubire? Și te unești pe loc cu El. Că dacă nu ești iubire, acceptare, cedare, totul se destramă în viața ta și se termină prost. Ce este așa de greu să te lași pe tine mereu? De ce să nu vrei să te predai pe tine ca să te unești cu El și să nu cauți ale tale niciodată? De ce să nu vrei să fii una cu El? Când urmărești numai interesul tău, intri în dualitate și cazi din pace. Când ai împărțit în bine și rău, te vezi diferit și ai devenit dual. Împărțirea creează ego-ul. Doar când te lași pe tine învins, numai atunci ești în divin. Să nu vrei să câștigi, să te lupți, să te aperi, să nu vrei mai mult pentru tine, mai bine, mai sus, mai mare, mai tare, mai puternic. Atunci ești din dualitate. Dualitatea înseamnă eu pe primul plan. Renunți imediat la tine, stai fără apărare, nu te mai protejezi. Dacă înlupți pentru tine și te aperi, ai pierdut iubirea pentru că ai devenit dual. Sufletul divin nu se luptă și nu se apără, nu judecă și nu vrea nimic pentru sine niciodată. Când nu ești în acceptare totală, pierzi viața și mori. Pierzi energie vitală dacă te împotrivești vieții așa cum este. Iubirea este starea de dumnezeire, cea mai înaltă, de care fug toți și nu le convine și nu o vor și o urăsc. Oamenii urăsc iubirea foarte puternic. Omul fuge de Dumnezeu cât poate de tare, pentru că iubirea înseamnă sacrificiu de sine pentru ceilalți, înseamnă o jertfă și lor nu le place să se jertfească pentru nimeni. Ei vor totul pentru ei, pentru ego, dar nu pot să dea nimic de la ei. Opoziția la ceea ce este boala și suferința și duce la lăcomie de viață, la dorință de a ucide, la neîncredere, la teamă de a pierde. Și întărind ego-ul am creat energii joase, lipsite de iubire. Că iubirea lasă mereu de la ea. Nu vrea să câștige și nu se luptă pentru sine. Este ca o proastă sau ca un copil. Ea îl lasă pe Dumnezeu să fie. Prin lăsarea de sine îi permiți Domnului să vină în viața ta și să o binecuvânteze. De ce nu ai vrea asta? Și de obicei omul trăiește în ego, adică în dualitate. Când ai zis că ceva este bun pentru ego, ai și dat naștere la opus.
Ei te țin mereu în bine și rău și pentru că noi suntem obișnuiți să împărțim, alegem un bine care apoi devine rău. În modul acesta ne țin închiși în cutie. Tot așa nu se mai termină niciodată lupta. Ca să se termine, trebuie să nu împarți. Când omul caută binele său, s-a despărțit de Dumnezeu. L-a pus la distanță și îl atacă. Și pierde energia subtilă. Iubirea doar dăruiește și se pune în slujba celuilalt. Nu vrea binele său niciodată. Înțelegi ce înseamnă niciodată? Oamenii aleargă după nimic, după proiecțiile minții. Când a lăsat totul în pace, a fi unirea cu Dumnezeu, fără intervenție și ieșirea din minte, pierderea egoului. Mintea creează proiecții și ei caută să le demonstreze sau să le explice, când ar putea simplu să le lași. A nu dori binele tău este de fapt eliberarea de ego. Și atunci intri în liniște imediat, în divin. Ca să te unești cu el este cel mai simplu și nu cere nimic de făcut, nu cere efort, nu cere bani, doar să nu faci, să nu vrei, să nu reacționezi, să nu lupți, doar să nu te opui la ce vine din față și accepti și gata. Ești una cu el, pe loc. Este foarte simplu. Și când el este cu tine, te ajută în toate. Trebuie să-l pui în comportament, altfel nu este niciunde. Și oamenii creează iluzii și apoi se bat împărțind în bine și rău. Și așa apare dorința. Fără dorință de mai mult bine pentru tine, există numai iubire. Și își irosesc viața degeaba, că am venit aici ca să manifestăm iubirea divină, nu să luăm ceva mai mult pentru noi, nu să ne opunem. Nu vor să lase pe Domnul să se manifeste și mintea, ego-ul, a luat locul sufletului, care iubește totul. Când considerăm că ego-ul este și el un mecanism divin de împingere spre Dumnezeu și când nu mai vedem nici rău, nici unde, atunci am depășit lumea aceasta. Acesta este raiul. Depășirea gândirii negative acuzatoare. Dar asta se face numai prin dăruire și acceptare. Când pierzi împărțirea în bine și rău, lumea aceasta se poate să dispară pentru tine. Dacă nu mai împarți în bine și rău, atunci vei înceta lupta și vei începe să iubești. Iar când ești numai iubire, nu mai există suferință, necazuri și boli. De ce nu am vrea asta mereu? Când nu vom mai judeca, condamna, învinui și vom accepta totul ca fiind perfect, divin, atunci vom iubi totul cu adevărat. Când nu vom mai împărți, adică când nu vom mai acuza sau lupta și nu vom mai căuta interesul nostru, atunci suntem liberi de lumea aceasta. Suntem desprinși. Când ușor ne vom da binele fără regrete, atunci vom fi cei mai fericiți. Că prin atac facem o distanță ca să putem lovi și nu mai putem iubi. A iubi este a nu judeca, a nu lupta, a nu te apăra, a nu căuta mai mult binele tău. Când împărțim? Atunci când acuzăm sau căutăm binele nostru, atunci se naște ego-ul și suferința. Dacă lași mereu binele tău, nu ai cum să suferi. Când împărțim, judecăm. Ei sunt buni, ăia sunt răi, asta vreau eu, asta nu vreau. Așa îl împărțim pe Dumnezeu și nu se poate, pentru că El este întregul, adică și binele, și răul, și neplăcutul. Totul vine de la El. Și așa apare suferința, pentru că împarți și înfați un ego. Atunci dai naștere dușmanului și vine durerea, atașamentul. Și când ne separăm de întreg, începe lupta între noi. Și așa apare mintea. Interesul personal, eu pe primul plan, pentru mine toate. Asta este dualitatea. Să te legi de lume este cel mai rău lucru posibil. Să o vrei. Nu trebuie să vrei nimic din ea, pentru că vei pierde. Când apare dorința, va apare și suferința. Și vă pleacă divinul și tu te faci Dumnezeul tău. El este în noi, dar noi îi dăm voie să se manifeste, că nu suntem iubire orice ar fi și acceptare, lăsare de sine. Numai atunci El se manifestă. Când iubim, indiferent cum sunt oamenii, când ne acceptăm așa cum este, când acceptăm ceea ce vine din față fără reacție, fără ripostă. Atunci, dacă ripostăm, nu mai putem iubi. Ego-ul este nefericirea de mâine. Când ești în iubire, nu mai ai teamă de nimic, pentru că este Dumnezeu cu tine. De ce să nu vrei să fii numai iubire?
ca să fie Domnul cu tine mereu, că atunci nu mai vine cazul. Necazurile sunt îndepărtarea ta de divin. Sunt orgoliul nostru. Când lupți pentru interesul propriu, acela este necazul și boala de mâine. Interesul personal peste nevoie. Atașamentul de plăcerile vieții este orgoliul. Aceasta este suferința. Iar Dumnezeu este lăsarea de sine. Când nu vrei mai multă plăcere decât ai nevoie. Când accepti ce vine din față fără să te opui. Dacă nu te poți ca și Iisus, nu poți să te unești cu El. El este cu tine numai dacă îl pui în comportamentul tău. Adică atunci când manifesti însușirile Lui. Dar toți vor învăța până la urmă iubirea fără motiv. Ni se predă o singură lecție a iubirii. El este și ego-ul tău și lipsa Lui. Când înțelegi că El este totul, și ego-ul tău și ego-ul aceluia, a dispărut supărarea. Pentru că nimeni nu-ți mai face nimic. Când doar iubești, niciun rău nu mai poate să vină din față. Un ego este pentru alt ego o metodă divină de scădere. El este întregul, nedivizat, adică și ființa divină, dar și ego-ul nostru. Este metodă divină de desprindere de plăcerile simțurilor. Când nu mai ai opuse care se luptă, ai ieșit din minte și din dualitate. Unirea opuselor este liberarea de suferință, este liniște, pace și fericire continuă, este El întreg. Împărțirea în bine și rău este cădere în iadul deznădejdii. Când opusele sunt egale, te-ai unit cu Divinul și te cuprinde bucuria fără margini. Deci, vindecarea înseamnă vindecarea de împărțirea în bine și rău, de a gândi negativ, unirea opuselor, să nu mai vezi diferențe, să vezi pe Dumnezeu în toate, să nu mai cauți binele tău, pentru că în momentul în care noi ne raportăm la interesul propriu, noi cădem din rai pe loc. Și atunci vine energia cea mai înaltă. Numai atunci, vindecarea sufletului și a corpului de boli. Numai când nu mai vezi diferențe, ci peste tot pe Domnul. Vine miracolul divin. Când nu mai împarți pe Dumnezeu pe felii. Așa devii El, întreg. Și nu mai ai lipsuri. Te amă. Ești una cu El. Prin lăsarea de sine, dăruire, acceptare, cedare, renunțarea la voia ta, intri în divin pe loc, fără nimic altceva, pentru că ego-ul dispare. Deci operația care trebuie să o faci este inversul a ceea ce gândește ego-ul. Adică să te opui interesului tău personal, continuu, este divinitatea, este Dumnezeu prezent. Doar acceptă ce vine din față, fără reacție. Lăsarea de sine sau acceptarea este chiar El. De ce nu-L alegem? Abandonarea de sine, predarea, ascultarea, supunerea, jertfa de sine, dăruirea, sunt starea de a fi fără eu, adică una cu El. Noi trebuie să știm clar cine este Dumnezeu în mișcările sufletului nostru. Apoi îl alegem sau nu. Adesea îl cunoști, îl pui în toate, adică te lași pe tine și te predai și nu vrei voia ta să o faci, ci voia Domnului, care este voia celorlalți. Iubirea este a nu căuta mai mult binele tău niciodată. Te supui oamenilor, te supui lui Dumnezeu. Cel care nu poate să se supună oamenilor, nu poate să-L iubească pe Dumnezeu. Cel care nu face ascultare. Și luptându-se cu oamenii, se luptă cu Divinul. Lupta este un program de autodistrugere al ego-ului foarte eficient. Este, de fapt, intrarea în lumea întunericului. Este diavolizare. Dacă există împotrivire în lume la iubire, să o lăsăm să fie, pentru că ego-ul se bate pe sine și se distruge singur. Să-i dăm voie, permitem la toate să se întâmple și nu ne împotrivim la nimic. Starea aceasta este starea divină. Ești în divin când dai voie vieții să ia ce formă vrea ea, fără să intervii sau să te împotrivești. Cum îl pui pe el în tot? Când te lași pe tine și te predai și nu vrei să învingi, atunci îl pui în toate. Numai așa. Și atunci când te lași pe tine, în față este mereu el, infinite forme care vin spre tine, dar abandonarea de sine desăvârșită îl aduce continuu în fața ta. Cel mai important lucru pe lume este să nu vrei mai mult binele tău pentru că vei suferi. Când faci totul pentru tine, atunci începi să pierzi și îți faci programe de autodistrugere. De fapt, el este chiar lepădarea ta de sine. Când te-ai lăsat, ai intrat în divin pe loc, fără niciun efort.
când nu vrei să fii iubit, când nu vrei să ai dreptate, când nu vrei să spui adevărul, când nu vrei un mai mare bine pentru tine, mai multă liniște, atunci îl vrei pe Dumnezeu. Ca să ajungi la Dumnezeu nu este nevoie de efort. Este mereu El înaintea ta și niciodată altcineva. Și nu este nevoie și nu este nimic rău sau bun. Toate vin de la El și nu te poți supăra pe nimic. Orice vine spre tine, cedezi. Și așa devii iubire, adică te unești cu El, prin acceptare sau supunere, ascultare sau predare de sine. Asta e iubirea, lăsare de sine. Nu judeci, nu împarți și curgi odată cu viața. Ce direcție vrea ea, nu te opri. Și așa devii iubire. Iubirea este acceptarea totală a ceea ce vine din față, fără reacție și împotrivire. Și când accepti totul, îl pui în toate. Și așa înveți să iubești totul, indiferent cum este. A iubi este a nu te împotrivi. Fii ca și El, bun, blând, moale, ca apa. Apa ia orice formă. Dumnezeu ia orice formă. A iubi este a nu te împotrivi la ce vine din față, pentru că vine de la El și tot ce vine de la El este perfect așa cum este. Nu ai de ce să te temi. Ești în mâna Lui tot timpul. Dar dacă te împotrivești, este ca și când ai spune că ceea ce face Dumnezeu nu este perfect. Nu-L împărți în bine și rău. Și atunci apare iubirea. Când nu cauți vinovați, când nu acuzi, că așa împarți. În momentul acuzației împărțim prin învinuire. Când apar neplăceri, ai nevoie. Ele sunt întotdeauna bune și rolul lor este să scadă orgoliul. Trebuie să înțelegi de ce apar. Sau boala, când vine, ai orgoliu și ești atașat. Altfel nu este nevoie să fii desprins. Totul este perfect în lume așa cum este, cu boală fără boală, cu durere fără durere, că dacă este egoist trebuie să fii scăzut și va fi fără discuție. Totul te învață lecția iubirii și atât, nu te poți împotrivi la nimic. Împotrivirea este a egoului, acceptarea este a sufletului. Când cosmetizezi că tu nu ești cel care acuză, atacul nostru s-a oprit. Dar și cel din afară, pentru că exteriorul suntem noi. Deci, noi trebuie să ne oprim din gândirea negativă și atunci viața intră în armonie de la sine. Mintea, egoul sau acuzația, împărțirea în bine și rău, interesul personal pe primul plan sunt autodistrugere, iar iubirea, inima, sufletul sunt lăsare de sine, acceptare, dăruire, supunere. Te eliberezi de eu când dai. Dar cine vrea să se supună? Cine vrea să iubească? Cine îl vrea pe Dumnezeu? Noi nu-l punem destul în comportament. Nu lăsăm să se manifeste. De aceea vine cazurile. Nu ne purtăm ca o ființă a cerului. Nu capacitățile noastre rezolvă problemele, ci numai lăsarea de sine, adică prezența lui Dumnezeu. Dacă se opun la ce vine din față, înseamnă că au nevoie de suferință. Când vor învăța că totul este numai El, atunci vor fi numai iubire în lume. Ajungem la El prin suferință sau iubire, dar în ambele cazuri este El sub forma în care îl lași să fie, iubire sau suferință. Cel care suferă este egoul, adică cât ego avem, atâta suferință avem. Dumnezeu este totul, neîmpărțit. Când vezi vinovați punctual, împarți pe Domnul și nu mai poți iubi, pentru că noi suntem 97% suflet și nu materie. În el intri când nu împarți și urmărești ce gândești, să nu divizezi, să nu raportezi la eu, să nu acuzi, deci să nu-ți faci un eu, să nu te împarți, să rămâi în divin. Când nu împarți, totul se topește în liniște și pace, în bucurie și iubire. Lipsa egoului este sufletul. Nu este nimic rău sau bun în lume. Egoul zice asta, dar tu nu ești acela și nu te interesează niciun comentariu al lui. Nu este vorba despre tine. Tu ești liniștea, ești cel care nu împarte niciodată și nu este afectat de nimic. Ești întreg, lasă-te moale, cedează și atunci devii divinul și curgi odată cu viața. Devii iubire când te lași pe tine. Când nu te opui și nu reacționezi, energia ta se rafinează. Este înaltă pentru că nu are conflicte care să o scadă. Lipsa reacției înalță
energia și vibrația sufletului îl încarcă cu viață și viitor și de asta ești cel mai interesat. Și în manifestarea ego-ului nostru este el. În tot ce facem, gândim sau spunem, în fundal este numai el. Veghează. Diavolul, ego-ul, este împărțirea în bine și rău și condamnarea, învinuirea. Când nu mai împarți, intră în iubire pe loc. În spate, în toate, este el. Când nu mai împarți și nu mai faci diferențe, al meu, al tău, atunci dispare dualul, dar și zavistia. Asta este singura rezolvare la toate problemele. Ego-ul creează continuu probleme, pentru că împărțirea îl împarte pe Dumnezeu și nu se poate să-l fragmenteze în bucăți. În toate este El. În spatele formei sau al ego-ului, la un pas distanță. În fundal, în abandonarea de sine începe cunoașterea lui Dumnezeu. Fără ego nu există decât starea de a fi iubire. Iubește tot ce vine spre tine, indiferent cum este. Fii moale. Dar ca să iubești, trebuie să nu urmărești niciodată interesul tău. Primul gest pe care îl faci este spre ceilalți, pentru ceilalți, nu pentru tine, pentru că tu ești o ființă comună, nu un eu izolat. El, Dumnezeu, este și plânsul tău, este și în spatele durerii tale și ale ego-ului tău în toate. Nu judeca, nu împărți în bine și rău, lasă viața în pace. Totul este El, totul este Dumnezeu. Dacă te opui Lui, pornește suferința. Când nu acuzi, ești în iubire. Când ai neplăceri, ego-ul are, nu tu ca ființă divină. Nu poți să spui nu îmi place sau mă supără, că pe tine nu te supără nimic ca ființă divină. Ce treabă ai tu cu ego-ul? El nici nu există, nu-i acorda atenție, este nimic. Și nu face nimic pentru interesul tău propriu. Fă totul întotdeauna pentru ceilalți, pentru că tu ești ceilalți. Deci toată durerea produsă de el este nimic. Când ți se întâmplă o neplăcere, înseamnă că te iubește Dumnezeu, îți curăță sufletul și îl vindecă. Fii fericit. Orice neplăcere vindecă sufletul și distruge ego-ul. Este o intervenție a cerului. Îți dă viață și viitor și te dezvoltă. Dacă este rău pentru ego, este cel mai bine pentru tine ca ființă divină. El suferă, dar nu tu. Când acuzi, ego-ul acuză. Nu ai să te plângi de nimic. Toate plângerile sunt ale ego-ului. Dar tu nu ești acela. Ființa sublimă nu știe decât să iubească. Îl simți și vezi pe Domnul că este în tot când nu îl împarți. Când nu vrei interesul tău să se facă. Nu vrei nimic mai mult pentru tine. Ce spunem și facem în spate este El. În față putem fi ego-ul, ăla cu cornițe, dar în fundal suntem El. De aceea nu putem să fim supărați pe nimic. Ego-ul se supără, dar noi nu suntem acela. Alegem să judecăm, dar apoi ego-ul este distrus din față de propriul lui atac. Nimic nu este fără a fi El în spate. Tata este la cărmă, cum spunea Părintele Cleopa. De aceea, ce este neplăcut distruge ego-ul, dar este bine. Întotdeauna ce este neplăcut este cel mai bun lucru care se poate întâmpla, pentru că ne salvează viața.